Ai? Îți arăt sau sunt așa? A? Dar pentru ce vrei să vezi? Da, de ce nu? Dar pentru ce? Vreau să văd. A? Vreau să văd. De ce? Cum arăți în poză? Cum ce? Cum arăți tu în poză? Dar eu nu sunt un poza aia. Nu ești? Nu. Dar ce poză ai tu? A, mă, deci nu ți-o Hai, arăt. arată! Hai, da. Pentru ce? Dă-mi mie. Mă rupe, Mă duc și arunc. Nicolae. Mă duc și arunc. Nu mai aruncă. Da, nu, că ăsta nu e fratele tău? Bă, da. E, nu? Zi! Da! Păi și cum o lăsai să o arunc? Păi nu, el. Da. Jură! Da, vină, fratele meu, iau cum arată. Fratele meu, cum arată? Păi aici ești. Nu, Da, da. nu. Fratele meu, oval la față, dar ăsta e Păi mai acolo era mai pătrătos. slab. Păi și... De ce o ai? Stă acolo, nu știu. Păi nu poate să stea acolo? Unde? Acolo. La gunoi? Ha? Da, ce mă încurcă? Atâta timp cât nu am pe nimeni, Ba, ce nu mă stai că stau aici. Dar n-am dormit niciodată cu ea la pat, cum s-a zis. A zis că... Dar de ce ai spus asta acum? De ce ai spus asta? Nu, zic așa, că... Chiar ai zis ce am auzit eu că ai zis? A? Ce ai zis acum? Asta N-am ai zis ce am dormit auzit? niciodată cu ea la pat. Păi și de ce spui chestia asta? Zic așa. Să știe toată țara. Ei, să știi o laie. De ce? Doamne, Emilia. Dar mai ține-le aici. Mai păstrează și aici. Dă-mi pace. De ce mă întrebi, da? De Păi ce dar mă- n-am dar de întrebat ce eu mă- așa ceva. Bun, dar de ce mi-ai zis de poză, n-am să iei de poză? Dar cum se zice așa ceva? Așa nu trebuie să mă spun. Ce? De ce te ascunzi? Da, eu. De ce? Da, eu. Nu trebuia să-mi zici să o arăt. Nu mai râde atâta. Da, pe Ana să mă pun în spate. Dă-mi la vine! De ce te-ai rușinat? Așa, pentru tine. De ce? De ce m-am înroșit? Da. E, da. Uite, mă Ia gândesc. să mă văd și eu cum sunt roșu. Mai sunt? Mai Mai sunt? repede, da, da, da. Și unde? A? Unde? Aia acum nu mai ești. Ei, nu. Dar ai fost roșu. Păi ea e în fața oglinzii. Ai, Și stau acolo. îmi zici ceva și să mă înroșesc. Sunt camere de filmat acolo. Unde? Ce? Acolo și acolo. Noi stau în fața la oglindă să zic ție ceva. Da, hai. Hai, vino. Nu. Haide. Nu. Să mă faci să mă înroșesc. Tu ești un pitic. Ba, tu ești. Tu ești. Tu. Hai, vino. Nu. Dar unde? Pe aici, așa? Toată fața. Ei, toată fața. Nu, a? Nicolae. Dar eu cred că mă mințiți. Eu? Nu toată lumea care îmi zice că mă înroșesc. Bă, da, te Ba, nu înroșești. cred că mă Încă ce înroșesc. tare te înroșești. Cred. Vreau să mă ajut de ceva. Ia. Fă-mă să mă înroșesc. Nu. De ce? De aia. De aici nu văd. Trebuie la oglindă. Sau uite aici. Aceea sunt camere înăuntru, ai vezi? Nu sunt. Uite-le! Nu sunt. Bă, da. Vino aici! Numai camere vezi tu. Uite aici, pune așa. Pune așa mână, vezi? Nu sunt. Ba da, uite-o! Chiar e aici! Vino! Nu e. Vino aici! Uite, pune așa. Și te cheamă! Ce? Să uite-ți spre mine! Uitați pe tine. Cine camera? Da. Cred că ți se pare. Asta zic. Ai văzut-o? Nu.
Uite cum își pune cofta Nicolae, măi, de ce nu o pui așa aici? Să fim doar un nume, nu. Așa, să se usuce. E uscat. Uite, vezi, n-are... Capul tău uscat. Vrei iaurt? Nu. Nu vrei? De ce? De care? De capușonă și de cereșă. Vrei? Da. Haide, de care vrei? De cireș. Dacă mai am. Da? Dacă mai am de cereș. Dar cred că am. Eu vreau de căpșună. Ține. Și eu de căpșună. E de vișine. Da. Păi zici cireș. Vrei de căpșună? Nu vreau de Nu am vișine. zis în asta. Mai ai? De ce? Sunt curios. Ține. Care treaba ta ce am eu? Nici nu-ți mai zic. Unde te duci? Să mâncăm acolo. Păi aici, mâncă. De ce aici? Ca să nu scăpăm pe noi. Ei, scăp. Nu mai scăp. Aici îți cade picături în cap. Eu can. Da. Nu? Lavinia. Nu știu câte ani am, zici. Hai în față. Hmm? Hai în față. Uite. Unde e? Hai la mine. 10 minute până să faci aia, că merge încet. Hai mâncăm. Care de zice că 300 de grade. Ia. Să vezi cum iese în foc. Și dăm foc aici. Uite-te. Ce? Bine, lasă. Mai trebuie să mai amestecăm din cât Nu știi. ai cum să amesteci. Ba da, cu paletuța, așa. Dar nu că e bine să-mi fac. Dar le sunt 10 minute așa. Uite-te la ceas, ia câte ceas. 13. Dar e o șansă să-i luăm. Nu e bine așa. Ba da, uite. Uite, așa e bine. Nu e bine așa. Vii, dar și mai mult. Problema cu cum a fost cu tata. Ce nu genul ăla de apă. Eu dacă mă bag în ceva, mă duc. Și când ai și pe cineva care trag, am să tragem amândoi. Eu mai am o vorbă și apoi vine rău, mă fac eu mare. La un moment dat. Bravo. Eu întotdeauna și-am gândit-o. Chiar dacă n-am putut, eu m-am băgat. La 17 ani cam în strict, se fund de strict, scap bani. La 17 ani. Și acolo am învățat eu să mă uit la oameni. Nu am cam pe vară lucru. Să aruncă la școală. Și acolo am învățat eu citesc lume, să văd oameni și mă învățau fetele ele. Uite ăla e așa, ăla are bani, ăla n-are bani. Tot așa. Și după aia am învățat, imiteam eu, vezi că ăla e așa, vezi că ăla e așa. Și după aia am început cu nunțile. 5 ani de zile numai la nunți am fost. Am să mă poartă nunți singur, am singur închis de 250 de și când ai pe cineva să nici eu n-am... Ăla care se tragi de mine, eu numai să-mi zici, hai, că uite, de acolo putem face ceva, pe eu și să-mi arunci așa un text. Eu mă găs de până la cap. Nu,
Nu să o lasă să zici odată și să te rog de mine, hai. Care să facă ceva. De ce e? Dar nu mai reload, ce secundă mai ce dacă ar fi să nu interesează nici în februarie. Competiția mea e devenit eu. Și atât. Acolo. Să zici dacă ești tu aia care zici. Și asta care îmi place. Și în fel cu... Nu trebuie. Da. Uite cât am roșii. Da? Da. Ce piesă cânti? Colega mea. Ce piesă e asta? Ana în competiție. Oana este în competiție. Așa e melodia. De ce arunci pe jos? Bunica, ce se întâmplă cu Nicolae? Nu mă bagi iar. El e rușinat. Eu sunt tu. Tu ești rușinoasă. Eu nu Ba sunt. da, tu ești. Un pic sunt. Un pic mai mult. Un pic. Un De pic atât. mai mult. Eu nu sunt deloc rușinoasă. Ba ești. Nu sunt. Ba ești. De ce zici asta? Știu că ești. De unde știi? Dar știu. De unde știi? Da, știu. Ia cu ce vorbesc aici. Bunica, nu mai vorbiți acolo, că eu aud tot. Gândiți că eu sunt surdă. Dar nu mai ziceți. Nu trebuie să ziceți chestiile astea. De ce te ascunde? Mai zic că tu nu ești. S-a rușinat Emilia, ia vezi, s-a înroșit nasul. Cum? Ți s-a înroșit nasul. Mie? De rușine? Cui mie? Cui e eu? Eu? Cum așa ceva? Ia. Ba, nu m-ați păcălit. El înroșește. Nu roșește. Ba, da. Ia stați unul lângă altul, așa, să vedem, vă potriviți. El înroșește, nu Ba eu. nu. El să... Ba nu. Ba, da. Ce faci? Ba, da. Pic. Și
Și eu sunt foarte Dar nu se mare. Așa că nu mă înroșesc. El e un pitic